Dimineața se prăbușea cenușie peste București. Norii grei acopereau cerul, reflectând greutatea care plana asupra orașului, ca și cum chiar aerul ar fi fost impregnat de o tristețe invizibilă. Traficul lent se forma deja pe străzile înguste, în timp ce pașii grăbiți ai oamenilor marcau ritmul accelerat al celor care se grăbeau, sau pur și simplu voiau să evite ceea ce nu doreau să vadă. Pe trotuar, aproape ascuns între umbrele proiectate de clădirile vechi, un sunet rupea tăcerea indiferentă, un plâns ascuțit și disperat. Un bebeluș, înfășurat într-o pătură murdară, gemea și plângea fără încetare, ochii lui mari reflectând frica și singurătatea unei lumi care părea să-i fi uitat existența. Mâinile mici se agitau, încercând să atingă un confort invizibil, în timp ce corpul său tremura de frigul care îi pătrundea în oase. Trecătorii traversau strada, își îndreptau privirea în altă parte, se uitau la telefoanele mobile sau grăbeau pasul, ca și cum o întâlnire urgentă îi aștepta în câteva minute. Nimeni nu se oprea, nimeni nu ajuta. Indiferența era aproape palpabilă, un zid care separa copilul de căldura oricărei atingeri umane. Doar un bărbat, cu o expresie serioasă și privirea distantă, se opri pentru o clipă, dar fața îi se înțepeni înainte să se poată apropia. Era un milionar cunoscut în oraș, impunător, elegant, îmbrăcat într-un costum scump și învăluit într-un parfum care trăda bogăția. Mergea repede, pantofii îi străluceau pe asfaltul ud, mâinile îi țineau o servietă de piele, în timp ce ignora strigătele copilului. Mintea lui părea ocupată cu decizii reci de afaceri, total deconectată de plânsul răgușit care rupea tăcerea. Când a traversat strada, milionarul a pășit pe bordură fără să ezite, aproape că a călcat peste micuțul abandonat acolo. Scena putea fi o oglindă crudă a inegalității care corodează orașul. Un om care avea lumea în buzunare și un copil care nu avea nimic altceva decât strigătul său pentru viață. Cu toate acestea, în acel moment, ceva s-a schimbat. Milionarul s-a oprit brusc. Ochii lui, înainte fixați pe trotuarul din fața lui, s-au îndreptat spre figura de lângă copil. Un bărbat simplu, cu haine uzate și mâini bătătorite, care se ghemui lângă copil, ținându-l cu grijă și încercând să-i șteargă lacrimile cu vârful unei mâneci uzate. Tăcerea dintre ei era întreruptă doar de plânsul neîncetat al copilului și de zgomotul îndepărtat al orașului. Milionarul simți o greutate crescândă în piept, un amestec de rușine și curiozitate care îl făcu să ezite pentru prima dată după mult timp. Cine era acel bărbat? Și mai ales, de ce era acolo, în acel loc unde nimeni nu voia să fie? În spatele fațadei durea bogătașului, un vârtej de gânduri începea să se formeze. Ceva din acea scenă dezarticulată îl atingea într-un mod pe care nu-l putea explica. Un sentiment ciudat de responsabilitate și poate de vină. În timp ce ploaia fină începea să cadă, amestecându-se cu plânsul copilului, milionarul a respirat adânc, ca și cum ar fi căutat curaj pentru a decide dacă să-și continue drumul indiferent sau să înfrunte tăcerea asurzitoare a acelei străzi, a acelor vieți atât de diferite și, în același timp, atât de întrețesute. Milionarul rămase nemișcat câteva secunde, uitându-se la copilul care continua să plângă, cu mâinile mici încercând să se agațe de aer, căutând un confort pe care nu-l găsea. Pătura care îl învelea era ruptă, plină de pete întunecate, care trădeau zile, poate săptămâni, de abandon. Frigul începea să se intensifice, iar picăturile de ploaie alunecau pe pielea delicată a copilului, amestecându-se cu lacrimile. Bărbatul simplu, lângă copil, îl privea pe milionar cu ochi obosiți, dar plin de o fermitate care contrazicea aspectul său fragil. Nu ar trebui să fie aici, gândi bogatul, un amestec de judecată și disconfort invadându-i pieptul. De ce are grijă de acest copil? Cine este el să facă asta? Atunci, aproape ca o invitație, bărbatul simplu vorbi, cu voce joasă, dar plină de o demnitate tăcută care răsună în aerul umed al dimineții.
E singură, nu pot să o las așa. Milionarul încruntă din sprâncene, dorind să plece, dar o neliniște crescândă îl reținu. Cine ești tu să ai grijă de ea? Întrebă el, cu o voce care amesteca curiozitate și un strop de reproș. Cineva care știe ce înseamnă să pierzi totul, răspunse bărbatul fără să ezite. Ochii lui, întunecați și adânci, păreau să ascundă povești nespuse, dureri care depășeau cu mult acel moment. Milionarul nu știa ce să răspundă. Era ca și cum acele cuvinte ar fi deschis o ușă în interiorul lui, dezvăluind colțuri prăfuite pe care încerca să le ignore de ani de zile. Făcu un pas înapoi, simțind greutatea responsabilității pe care nu voise niciodată să-și o asume. Ploaia cădea acum mai puternic, picurând pe părul, haina scumpă și fața acelui copil care părea să ceară ajutor nu doar cu trupul, ci și cu sufletul. O tăcere apăsătoare se instală între cei trei, copilul, bărbatul simplu și milionarul, în timp ce oamenii continuau să treacă, unii oprindu-se acum la câțiva metri, curioși, dar fără curaj să acționeze. Milionarul respiră în sfârșit adânc, cu gâtul strâns. De ce ești aici cu ea?" insistă el. Bărbatul simplu se uită la copil, mângâindu-i delicat capul, înainte de a se uita din nou la milionar. Pentru că nimeni altcineva n-a vrut, pentru că e doar un copil și în mijlocul marelui oraș asta nu e suficient ca să conteze. Acele cuvinte îl tăiară ca o lamă invizibilă. Milionarul simți că îi arde fața, nu de furie, ci de rușine. Rușine de cine era, de ce avea și de ceea ce alegea să ignore. Pentru o clipă era doar un om, confruntat cu fragilitatea vieții și duritatea lumii. Fără să se gândească prea mult, se ghemui lângă bărbatul simplu, privindu-l în ochi pe copil, care părea să recunoască în acel gest o scânteie de speranță. Ploaia continua, dar acum nu mai conta. Acolo, pe trotuarul rece și uitat, ceva începea să se schimbe. Ce putem face pentru ea?" întrebă milionarul, cu vocea mai joasă, aproape în șoaptă, ca și cum a recunoaște această îndoială ar fi fost primul pas pentru a sparge zidul pe care el însuși îl construise. Bărbatul simplu zâmbi, un zâmbet care amesteca ușurare și recunoștință. Primul pas este să nu-i întorci spatele. Și astfel, sub ploaie și cerul cenușiu, printre umbrele orașului care de atâtea ori își uită proprii copii, două vieți s-au încrucișat, una fragilă, una puternică, cu un viitor incert, dar cu o posibilitate slabă, însă reală, de mântuire. Sunetul îndepărtat al ploii, care bătea în pietrele străzii, răsuna ca un plâns în București în acea dimineață cenușie. Milionarul rămase nemișcat, privindu-l pe omul simplu care, cu mâinile tremurânde, legăna copilul încă plângând în brațe. Fiecare suspin al copilului părea să poarte greutatea abandonului, a invizibilității unei lumi care nu-i oferea adăpost. În timp ce milionarul ezita, un sentiment de rușine, la fel de profund pe cât de neașteptat, începu să-i strângă pieptul. Era senzația crudă de a realiza că, în ciuda averii și puterii sale, nu făcuse nimic pentru a schimba realitatea acelui copil sau a atâtor altora ca el. În adâncul sufletului știa că acea indiferență nu era doar a orașului sau a acelor oameni grăbiți, ci și a lui însuși. Bărbatul simplu, observând privirea distantă a milionarului, făcu un gest aproape automat, încercând să încălzească copilul de frigul care părea să-i înghețe oasele. Ea nu este a nimănui, dar nu ar trebui să fie a nimănui, spuse el în șoaptă, ca și cum ar fi dezvăluit un secret interzis. Milionarul încruntă fruntea, simțind greutatea acelor cuvinte ca un șoc. Nu știa exact ce însemnau, dar intuia o poveste îngropată, ascunsă în umbrele acelor străzi și în viața acelui om. "De unde știi toate astea?" întrebă el cu vocea tremurândă. Bărbatul simplu zâmbi ușor, cu ochii umezi. "Pentru că am fost ca ea, am fost invizibil. Mi-a fost distrusă viața de nedreptăți pe care nimeni nu a vrut să le repare." Milionarul coborî privirea, pantofii strălucind slab sub ploaia care încă cădea, în timp ce oamenii treceau indiferenți, expresiile lor goale reflectând duritatea orașului.
El știa că, pentru acei trecători, acel bebeluș nu era altceva decât un obstacol de evitat, un inconvenient pentru ritmul accelerat al vieții de zi cu zi. Cu toate acestea, pentru el, totul începea să se schimbe în acel moment. De ce nu ajută nimeni? Întrebă el, mai mult pentru sine decât pentru bărbatul simplu. Pentru că nimeni nu vrea să se implice, răspunse bărbatul, cu vocea fermă, dar plină de tristețe. Pentru că, în final, toți se tem. Se tem să piardă ceea ce au, se tem de ceea ce ar putea descoperi, se tem de schimbare. Milionarul închise ochii pentru o clipă, respirând adânc. Știa că acel răspuns era mai adevărat decât ar fi vrut să recunoască. În adâncul inimii sale exista întotdeauna o voce care îl acuza de pasivitate, de a închide ochii în fața nedreptăților. Dar, până în acel moment, se convinsese că banii și puterea erau suficiente pentru a-l proteja de durerea lumii. Și tu?" întrebă el, privindu-l pe bărbat cu un interes reînnoit. Cine ești până la urmă? De ce ești aici, având grijă de ea?" Bărbatul simplu ezită, ca și cum ar decide cât să dezvăluie. În cele din urmă vorbi, dezvăluind o poveste care începea să dezvăluie straturile cele mai adânci ale acelei intrigi. Numele meu este Ion. Am fost avocat, am lucrat ani de zile pentru a apăra oameni pe care nimeni nu voia să-i asculte. Dar corupția, birocrația și prejudecățile m-au distrus. Mi-am pierdut slujba, mi-am pierdut casa, mi-am pierdut încrederea oamenilor. Astăzi nu-mi rămâne decât să am grijă de ea, cel puțin pentru moment. Milionarul simți un nod în gât. Cunoștea numele Ion, un om respectat în cercurile juridice care, în mod misterios, dispăruse din lumina reflectoarelor și din înalta societate. Acum, iată-l acolo, pe pământ, îmbrățișând un copil uitat. Și copilul ăsta?" întrebă el ezitând. Cine e ea?" Ion se uită la copil și, pentru o clipă, privirea lui se umplu de speranță și durere în același timp. Copilul ăsta e fiica unei prietene care a dispărut acum câteva luni. Mi-a cerut să am grijă de ea, să o protejez, pentru că știa că nu se mai poate întoarce. Milionarul simți un amestec de șoc și o neliniște crescândă. Prietena despre care vorbea Ion nu putea fi alta decât Elena, vechea lui prietenă din copilărie. O femeie pe care credea că o pierduse pentru totdeauna în rețeaua crudă a vieții. Greutatea responsabilității căzu asupra lui ca o povară neașteptată, dar necesară. Își dădu seama că acel copil nu era doar un copil abandonat, era cheia către un trecut uitat, către un adevăr care îi putea zgudui propria viață și privilegiile. Trebuie să ajut, spuse el cu fermitate privindu-l pe Ion. Nu putem să o lăsăm să sufere mai mult. Ion zâmbi, un zâmbet ușor, ca cineva care găsește în sfârșit un aliat în mijlocul haosului. Atunci să începem, dar să știi că nu va fi ușor. Sistemul este împotriva noastră, iar puterea încearcă întotdeauna să se protejeze. Milionarul dădu din cap, simțind greutatea provocării care se contura în fața lui. Din acel moment, alegerile sale puteau schimba totul, pentru copil, pentru Ion, pentru el însuși și poate pentru întreg Bucureștiul. Zilele următoare au fost un vârtej de îndoieli, confruntări interne și revelații neașteptate. Milionarul, care până atunci își controlase viața cu strictețe, prin reguli de afaceri și aparențe, se simțea din ce în ce mai deconectat de propria lume. Bebelușul, cu ochii lui curioși și vulnerabili, începea să fie centrul gândurilor sale, o prezență care îl tulbura și îl provoca. Ion, la rândul său, a dezvăluit mai multe detalii despre originea acelui copil. În timpul unei conversații tăcute, în timp ce bebelușul dormea cuibărit în brațele sale, el și-a povestit istoria, vocea sa încărcată de o emoție care părea să spargă bariere invizibile. Elena nu era doar prietena mea, a spus Ion, privind chipul senin al copilului. Ea era speranța multora. O femeie care lupta împotriva unui sistem corupt, care denunța nedreptățile și încerca să schimbe destinul celor care, ca noi, au fost uitați. Milionarul închise ochii,
încercând să asimileze acele cuvinte. Elena, numele îi trezea amintiri vechi ale unei fete visătoare, plină de idealuri și curaj, pe care o cunoscuse în copilărie, înainte ca timpul și alegerile să-i despartă. "De ce a dispărut?" întrebă el cu voce joasă. Ion respiră adânc, cu o expresie sumbră. "Pentru că s-a pus cu oamenii nepotriviți, aceiași care acum încearcă să se asigure că acest copil nu va avea niciodată un viitor. O vor departe, uitată, invizibilă. Un fior rece îl străbătu pe milionar. Înțelese pentru prima dată că situația aceea depășea cu mult abandonul unui copil. Era o intrigă care implica putere, frică și răzbunare, dar cea mai mare surpriză urma să vină. Ion, cu un gest ezitant, îi arătă un dosar șifonat, plin de documente, fotografii și însemnări. "Am păstrat totul, dovezi, înregistrări, chiar și un certificat de naștere care confirmă legătura ei cu Elena și, prin urmare, cu tine." Milionarului îi bătu inima mai tare. Dosarul acela nu era doar hârtie mototolită, era cheia către un trecut îngropat și către dreptatea care trebuia făcută. Un secret care, dacă era dezvăluit, putea transforma nu doar viața lui, ci a unei întregi familii. "De ce-mi spui asta acum?" întrebă el, încă incredul. "Pentru că ești singurul care poate schimba lucrurile, ai puterea, resursele, dar trebuie să vrei și să fii dispus să înfrunți orice ar veni," răspunse Ion, cu o sinceritate care pătrundea ca un cuțit. Milionarul rămase tăcut, absorbind impactul acelei revelații. Știa că, până atunci, trăise protejat de ziduri invizibile, ignorând complexitatea și durerea care se ascundeau în spatele propriei sale istorii. Acum, aceste bariere începeau să se prăbușească. "Și dacă accept?" întrebă el, cu vocea încărcată de incertitudine. "Ce se va întâmpla cu ea? Cu Elena?" Ion zâmbi de data aceasta cu o speranță slabă. "Dacă accepți, putem lupta pentru dreptate. Putem să ne asigurăm că va crește cu demnitate și că adevărul despre Elena va fi cunoscut. Dar va fi o luptă grea, iar sistemul va încerca să ne doboare." Milionarul se uită la bebelușul adormit în brațele lui Ion, simțind un amestec de frică, responsabilitate și o dorință profundă de răscumpărare. Era ca și cum acel copil purta în ochii lui inocenți șansa de a rescrie nu doar propriul destin, ci și al tuturor celor care fuseseră lăsați în urmă. "Atunci să luptăm," afirmă el, cu o convingere care îl surprinse chiar și pe el însuși. În acel moment se forma o alianță improbabilă între omul care avea totul și omul care pierduse totul. Uniți de o cauză mai mare, erau pe punctul de a înfrunta un sistem care refuza să renunțe la puterea sa, într-o luptă în care adevărul și curajul erau singurele lor arme. Ploaia încetase și cerul începea să se lumineze, ca și cum universul însuși anunța începutul unei noi povești. Ziua răsărea cu o lumină palidă, dar greutatea deciziilor pe care milionarul le luase noaptea precedentă încă îi apăsa pieptul. Știa că, din acel moment, viața lui nu va mai fi niciodată la fel. Adevărul despre Elena, copilul și propriul trecut îl urmăreau ca o umbră de neevitat. Ion și el au stabilit o întâlnire discretă într-un birou modest, departe de lumina reflectoarelor și de holurile luxoase pe care milionarul obișnuia să le străbată cu încredere. Acolo, printre teancuri de documente și dovezi adunate, bătălia a început să se desfășoare. "Sistemul este împotriva noastră," îl avertiză Ion, privindu-l serios pe milionar. "Puterea cu care ne vom confrunta este veche, înrădăcinată în structurile politice și financiare. Nu vor accepta ca cineva să le expună defectele și nedreptățile." Milionarul dădu din cap, simțind realitatea rece. Se confruntase deja cu concurenți și crize în afaceri, dar nimic nu se compara cu complexitatea unei lupte care implica vieți omenești, corupție și secrete îngropate. Prima lovitură a fost juridică. Ion a încercat să deschidă un proces pentru recunoașterea custodiei copilului și investigarea dispariției Elenei.
dar au întâmpinat imediat obstacole. Documentele dispăreau în mod misterios, martorii tăceau de frică, iar avocații influenți lucrau pentru a-l discredita pe Ion și pe milionar. În unul dintre aceste momente, un telefon rece și amenințător a sunat pe celularul milionarului. "Nu te mai amesteca unde nu e treaba ta sau vei regreta", a spus o voce necunoscută cu o amenințare voalată care i-a înghețat sângele în vene. Milionarul a închis cu inima bătând cu putere, dar nu mai era cale de întoarcere. Privea situația cu un amestec de teamă și determinare fără precedent. Pentru prima dată se simțea vulnerabil, expus în fața unui dușman invizibil și puternic. Ion, la rândul său, nu s-a lăsat intimidat. Într-o conversație tensionată, el spuse: "Ei au bani și influență, dar noi avem adevărul și curajul. Asta e ceea ce contează." Cu toate acestea, presiunea sistemului se reflecta în mici atacuri. Apartamentul modest în care locuia Ion a fost vandalizat, luminile s-au stins în mod misterios, documentele au dispărut de pe birou. Fiecare mișcare a lor era monitorizată, fiecare pas era supravegheat. Între timp, milionarul încerca să-și concilieze viața de lux și putere cu noua realitate. Se confruntă cu privirile suspicioase ale vechilor prieteni și asociați, care îi puneau la îndoială alegerile și chiar echilibrul mental. Într-o ședință cu echipa sa, un asociat apropiat i-a spus cu răceală: "Risc totul pentru un copil care nici măcar nu este al tău. Gândește-te bine, acest caz îți poate distruge reputația." Milionarul închise ochii, simțind durerea singurătății pe care o aducea acea decizie. Știa că era singur într-o luptă pe care puțini ar fi vrut să o înfrunte. Dar cea mai mare provocare venia acasă. Familia lui, departe de realitatea străzii, nu înțelegea noile lui priorități. Într-o conversație încărcată de tensiune, soția lui îl întrebă: "De ce insiști cu asta? De ce riști atât de mult pentru cineva care nu are nimic de a face cu noi?" Milionarul răspunse cu sinceritate care îi frânse inima: "Pentru că este fiica Elenei, pentru că nu mai pot ignora ce s-a întâmplat și pentru că, în adâncul sufletului, știu că pot face diferența." Soția îl privi cu un amestec de tristețe și îngrijorare, știind că bărbatul pe care îl cunoștea se schimba, poate pentru totdeauna. Între timp, Ion simțea că povara responsabilității creștea. Copilul, deși încă vulnerabil, începea să se atașeze de el, să-l vadă ca pe un protector. Dar teama că ceva rău se putea întâmpla în orice moment nu-l lăsa să doarmă. "Trebuie să fim puternici", spunea Ion, uitându-se la copil, acum mai liniștit, în timp ce îl legăna să adoarmă, "pentru că ei nu vor renunța." Și astfel, între amenințări voalate, trădări tăcute și greutatea unui sistem care își protejează propriile interese, conflictul prindea contur. Milionarul și Ion erau prinși într-o rețea de putere și corupție care le va pune la încercare nu doar curajul, ci și umanitatea. Dar în mijlocul întunericului, o lumină slabă începea să strălucească: curajul celor care nu se predau, puterea celor care luptă pentru dreptate și speranța care se naște din mâinile mici ale unui copil uitat. Cerul s-a întunecat mai devreme în acea zi, prefigurând o furtună care părea să reflecte vârtejul din viața milionarului și a lui Ion. Presiunea amenințărilor și a nedreptăților creștea, dar ei știau că nu pot da înapoi. Bebelușul, acum un simbol al speranței și al răscumpărării, depindea de ei pentru a supraviețui și pentru a rupe ciclul abandonului și al suferinței. Ion se uita la copilul care dormea în brațele sale, cu fața senină, indiferent la haosul care se forma în jurul său. Simțea, în adâncul inimii, că acea luptă nu era doar pentru custodie, ci pentru ceva mai mare, pentru dreptate, pentru demnitate, pentru un viitor pe care nimeni nu le-l oferise până atunci. Milionarul, la rândul său, se confrunta cu dilema de a-și asuma public legătura cu acel copil și cu Ion. Știa că, făcând acest lucru, nu numai că își risca reputația și afacerile, dar și că deschidea răni din trecut pe care mulți ar fi preferat să le țină închise.
dar curajul care înainte părea adormit începea să se trezească în el. În acel moment nu mai era loc pentru îndoieli sau frică. Era timpul să acționeze. Au decis să convoace o conferință de presă, o acțiune îndrăzneață și riscantă. Ion a pregătit documente, declarații și dovezi care denunțau dispariția Elenei și defectele sistemului. Milionarul își va folosi influența pentru a se asigura că povestea va ajunge în tot orașul și, cine știe, poate și dincolo de el. În dimineața conferinței, sala era plină. Jurnaliști, fotografi și camere de televiziune așteptau cu atenție, nerăbdători să afle ce se va spune. Milionarul a urcat pe scenă cu bebelușul în brațe, în timp ce Ion stătea lângă el cu o expresie fermă și hotărâtă. "Astăzi nu sunt aici doar ca om de afaceri," a început milionarul cu vocea fermă, dar plină de emoție, ci ca cineva care își recunoaște greșelile și decide să le înfrunte. "Acest copil pe care îl vedeți aici este fiica Elenei, prietena mea din copilărie, dispărută de luni de zile. Am venit aici pentru a cere dreptate, pentru a cere să nu mai închideți ochii la suferința care există în orașul nostru." O tăcere apăsătoare cuprinse sala. Camerele se concentrară pe bebeluș, care privea curios luminile strălucitoare, fără să înțeleagă importanța acelui moment. Ion a continuat. "Sistemul a eșuat. Oameni puternici au încercat să ascundă adevărul, să intimideze martorii și să ne reducă la tăcere. Dar nu vom da înapoi, nu cât timp acest copil și atâția alții ca el sunt la mila indiferenței și corupției." Reporterii au început să pună întrebări, iar conferința de presă s-a transformat într-un șoc pentru sistem. Milionarul și Ion au prezentat documente, au dezvăluit amenințări și au denunțat cazuri care au șocat opinia publică. În afară, pe străzi, au început să se formeze grupuri care susțineau cauza. Povestea acelui copil și a acelor oameni care au îndrăznit să lupte pentru el s-a răspândit rapid, mobilizând inimile și mințile. Dar nu toți erau dispuși să accepte această nouă realitate. Curând, atacurile s-au intensificat. Au început să apară știri false, iar încercările de a-l discredita pe Ion și pe milionar s-au înmulțit. Amenințările au încetat să mai fie voalate și au devenit explicite. Cu toate acestea, ei au rămas fermi. Într-o noapte, când milionarul se întorcea acasă, a fost surprins de un grup mascat care a încercat să-l intimideze. El nu a dat înapoi. Cu o forță care l-a surprins chiar și pe el însuși, i-a înfruntat pe agresori, protejat de un curaj care părea să vină de la ceva mai mare decât el însuși. Ion, la rândul său, a primit sprijin neașteptat din partea foștilor colegi de profesie, care, inspirați de curajul său, au decis să rupă tăcerea și să se alăture luptei. "Nu mai putem accepta nedreptatea," a spus unul dintre ei într-o reuniune improvizată. "Dacă vor să ne reducă la tăcere, vor trebui să ne doboare mai întâi." Milionarul și Ion au realizat că nu mai erau singuri. Furtuna, deși violentă, începea să dezvăluie aliați ascunși, voci care până atunci tăcuseră de frică, dar care acum se uneau într-un cor de curaj și speranță. În acel moment, bebelușul adormise liniștit, protejat de cei care decisese să lupte pentru el, pentru ea și pentru o lume în care dreptatea putea în sfârșit să învingă. Aerul era dens în acea dimineață. Greutatea tăcerii, umplând sala de ședințe, unde milionarul și Ion se întâlneau pentru a treia oară cu reprezentanții sistemului care îi ignorase înainte. Tensiunea era palpabilă, aproape sufocantă. Acele pereți, obișnuiți cu decizii reci și impersonale, adăposteau acum confruntarea dintre adevăr și putere, dintre curaj și frică. Milionarul simțea că inima îi bate cu putere. Cu fiecare pas pe care îl făcea, responsabilitatea părea să cântărească mai mult. Dar, de data aceasta, nu era singur. Ion era alături de el, ferm, o prezență tăcută și hotărâtă care le amintea tuturor că lupta era reală și urgentă. Când ușa se deschise, bărbații și femeile care intrară aveau priviri cinice, pline de aroganță și dispreț.
Elita care domina destinele orașului, protejată de ziduri înalte și legi care favorizau pe cei puternici, acum se confrunta cu cei care îndrăzneau să o provoace. Deci, chiar credeți că ne puteți doborî cu o mână de hârtii mototolite și un copil? Îi provocă unul dintre lideri, un bărbat în costum scump și cu un zâmbet sarcastic, în timp ce împingea documentele pe masă. Ion răspunse cu voce fermă, fără să-și piardă calmul. Nu sunt doar hârtii, sunt dovezi, mărturii și adevărul pe care ați încercat să-l ascundeți. Milionarul simți tensiunea crescând, dar ceva în interiorul lui se schimbă. Era ca și cum, în sfârșit, curajul reprimat atâția ani căpătase glas și formă. Se ridică, privindu-i pe reprezentanții sistemului cu ochi care nu cereau permisiune, ci cereau dreptate. Ați uitat ceva fundamental, spuse el, cu voce fermă și plină de convingere. Nimeni nu este mai presus de adevăr și acest copil reprezintă nu doar un trecut uitat, ci un viitor pe care voi încercați să-l sufocați. Astăzi îmi asum public responsabilitatea, nu doar pentru ea, ci pentru toți cei care au fost victime ale acestui sistem corupt. O tăcere apăsătoare cuprinse sala. Unii își aruncau priviri îngrijorate, alții priviri de dispreț. Dar, pentru prima dată, milionarul văzu frica în ochii celor care se credeau invincibili. Ion a continuat, arătând documentele și dovezile adunate. Printre fotografii, rapoarte și mărturii, a dezvăluit conexiunile ascunse, defectele intenționate ale sistemului și amenințările voalate care încercaseră să reducă la tăcere adevărul. Ați încercat să ne intimidați, a afirmat Ion, dar curajul celor care luptă pentru dreptate este acum în fața voastră. Acest copil merită o viață demnă și nu va fi uitat. Liderul grupului a respirat adânc, încercând să-și controleze furia, dar nu a putut să-și oprească mâinile să tremure ușor. Subestimați puterea pe care o avem, a spus el amenințător. Milionarul a zâmbit, un zâmbet care nu era ironic, ci provocator. Poate, dar voi subestimați și puterea adevărului și a curajului, și asta nu veți putea controla niciodată. A fost momentul decisiv. Pentru prima dată, sistemul care părea de neclintit a simțit presiunea schimbării. Cuvintele milionarului și ale lui Ion au răsunat ca un tunet în acea cameră, anunțând că lupta era departe de a se termina, dar că ei nu vor mai fi invizibili. La ieșirea din acea ședință, milionarul simți un amestec de ușurare și determinare. Știa că multe provocări urmau să vină, dar simțea și că, pentru prima dată, era pe drumul cel bun. Ion, alături de el, zâmbi pentru prima dată în ultimele săptămâni. Suntem la începutul la ceva mai mare, spuse el. Justiția poate întârzia, dar nu eșuează niciodată. Și în timp ce ploaia înceta în sfârșit afară, un soare timid începea să apară la orizont, luminând un viitor care, în ciuda umbrelor, purta acum promisiunea speranței. Timpul părea să încetinească în acea dimineață clară de primăvară în București. Orașul, care de atâtea ori fusese scena unor nedreptăți tăcute și lupte invizibile, asista acum la o transformare palpabilă. Pe străzi, murmurele de speranță prindeau putere, iar povestea copilului uitat pe trotuar devenea un simbol al rezistenței și al schimbării. Milionarul, odată înconjurat de lux și izolare, mergea alături de Ion și de copilul pe care îl numiseră Elena, în memoria mamei pe care o pierduseră și care devenise o amintire vie în inimile lor. Custodia copilului fusese acordată oficial lui Ion, cu sprijinul legal al milionarului și al unei rețele tot mai mari de aliați care apăruseră în timpul luptei. Dar victoria nu era doar legală, era emoțională, umană, o recunoaștere tardivă a demnității pe care o merită toți. Intrând în micul apartament care acum era casa Elenei, Ion o așeză cu delicatețe în pătuț, privindu-i chipul liniștit, în sfârșit eliberat de teamă și singurătate. Milionarul se așeză lângă ea, simțind cum responsabilitatea și speranța cresc în interiorul său. Merită mai mult decât un cămin, spuse el cu vocea tremurândă. Merită un viitor.
Ion dădu din cap, uitându-se la prietenul său, pe care acum îl vedea nu doar ca pe un milionar, ci ca pe un om transformat de curaj și empatie. Și noi vom asigura asta, răspunse el cu fermitate. Zilele care au urmat au fost dedicate reconstrucției. Milionarul și-a folosit influența pentru a crea programe sociale care să ajute copiii vulnerabili, a investit în ONG-uri și a creat proiecte de reintegrare pentru oameni ca Ion, care fusese răzdrobiți de sistem. Mai important, a început să rupă tăcerea despre trecutul Elenei, expunând defectele care aproape au distrus o viață nevinovată. Mass media a urmărit îndeaproape, iar opinia publică s-a întors împotriva abuzurilor sistemului, care atât timp a rămas de neatins. Într-o ceremonie simplă, dar plină de semnificație, milionarul, Ion și Elena au fost împreună, înconjurați de oameni care, în diferite moduri, s-au alăturat cauzei. Lacrimi, zâmbete și îmbrățișări au marcat acel moment. O sărbătoare a dreptății care, deși târzie, a sosit în sfârșit. Dar adevărata răscumpărare a venit în micile gesturi de zi cu zi. Nopțile liniștite ale Elenei, râsetele care înainte păreau imposibile, prietenia care înflorea între milionar și Ion, uniți de o cauză mai mare. Într-un moment de reflecție, milionarul a mărturisit: am trăit ani de zile crezând că viața mea era completă, dar abia acum înțeleg ce contează cu adevărat. Nu sunt bunurile, banii sau puterea. Este capacitatea de a-ți păsa, de a acționa când lumea întoarce spatele. Ion a zâmbit, ochii lui strălucind de emoție. Nu mai ești omul care a ignorat un copil pe trotuar. Ești cineva care a ales curajul. Și asta schimbă totul. În timp ce soarele apunea, vopsind cerul în nuanțe aurii și roz, Elena dormea în siguranță, înconjurată de dragostea celor care o primiseră când lumea părea să renunțase la ea. Povestea acelei fetițe, a milionarului și a omului simplu, a devenit o legendă urbană, o amintire vie că chiar și pe cele mai întunecate străzi, speranța poate renaște. Este suficient ca cineva să aibă curajul să o vadă și să lupte pentru ea. Și în tăcerea acelei nopți, sub strălucirea stelelor, lecția rămânea. Dreptatea, empatia și curajul sunt forțe suficient de puternice pentru a transforma vieți, a vindeca răni și a construi un viitor în care nimeni nu mai trebuie să plângă singur pe trotuar.